Accident terifiant pe autostradă din Ungaria, care face legătura între Budapesta și Austria. 5 români se numără printre zecile de răniți. Unul dintre ei este în stare gravă, internat în spital. O furtună de praf a fost separe, motivul care a dus la coliziunea în lanț a 42 de autovehicule, 5 tiruri și 37 de autocisterne. Imaginile de la locul accidentului sunt greu de privit. Vă avertizez, urmează informații și imagini care vă pot afecta emoțional. Acesta este momentul în care s-a declanșat catastrofa de pe autostrada ce leagă Budapesta de orașul Totobania. Imaginile șocante au fost filmate de camera de bord a unuia dintre tirurile implicate în coliziunea în lanț. Corespondentul televiziunii ungare RTL, trimis la locul accidentului, a relatat șocat imaginile pe care le-a văzut când a ajuns la locul accidentului. Újságíró, nagyon sok baleset helyszínén jártam már, de ilyet még soha nem láttam. A balesetről azt lehet tudni, hogy délután, ahogy az már elhangzott, porhivihar volt a környéken. Azt mondják, hogy ez zavarta a látási viszonyokat. Volt egy autós, aki megijedt, fékezett, és emiatt alakult ki a tömegbaleset. Informațiile reporterului maghiar au fost confirmate de un oficial de la Drumuri Naționale Ungaria. Gazdasági földeken az elmúlt napokban munkálatokat végeztek, föllazították a földet, és ez a hatalmas orkánerejű szél ez fölkapta ezt a port és befújta az autópályára. A mi információink szerint ebbe a lokális széletfúvásba érkezett meg néhány autó, valaki fékezni kezdett, és tulajdonképpen egy tömegkarambol alakult ki. Imaginile surprinse la locul accidentului au fost dramatice. O mamă disperată merge pe marginea autostrăzii în încercarea de a-și scoate cât mai repede cei doi copii din zona periculoasă. La câțiva metri de ei erau doar mașini transformate în epave. Peste tot în jur e doar praf și fum. O persoană a fost găsită decedată sub o mașină, iar alte 35 au fost rănite. Între acestea și 5 români, a anunțat Ministerul de Externe român. Dintre aceștia, 2 au fost spitalizați, unul dintre cetățenii români spitalizați fiind deja externat și deplasându-se în România. Celălalt cetățean român internat primește în continuare îngrijiri medicale, fiind în afara oricărui pericol. Poliția maghiară a deschis o anchetă pentru a afla cu exactitate cum s-a produs acest accident în lanț. Eddig tisztázatlan körülmények között több jármű ütközött össze. Jelenlegi adataink során a balesetben összesen 42 jármű sérült meg, amelyből több ki is gyulladt, és 36 sérült van. Numai puțin de 70 de mașini de pompieri din 7 localități învecinate au fost trimise la fața locului. A tűzoltók kiérkezésekor a balesetben érintett 43 járműből 19 személyautó, valamint egy furgon és egy kamion vezető fülkéje teljes terjedelmében égett. A tűzoltóknak nagyon összetett tűzoltás és útszakmentési feladata volt a helyszínen, hiszen meg kellett akadályozni a lángok terjedését, valamint fel kellett kutatni az esetleges gépjárműben rekedt utasokat is. Între timp, autoritățile maghiare au curățat locul catastrofei, una dintre benzile autostrăzii fiind redată deja traficului. Colegul nostru, Claudiu Mihuț, a reușit să obțină mai multe informații de la autoritățile din țara vecină. Bun găsit, Claudiu, te ascultăm! Găsit tuturor, poliția din Ungaria a anunțat că accidentul a avut loc ieri în jurul orei 14:25 la kilometrul 26 al autostrăzii M1 din țara vecină. În total, în accident au fost implicate 37 de autoturisme și 5 camioane. 19 dintre acestea s-au făcut însă scum, au ars în totalitate. În schimb, în urma teribilului accident au rezultat 40 de victime. Din nefericire, o persoană, un bărbat în vârstă de 44 de ani, și-a pierdut viața. A fost găsit noaptea trecută de autoritățile maghiare sub o mașină care a ars în întregime. Alte 2 persoane sunt în stare foarte, foarte gravă. Asta înseamnă că viața lor este în continuare în pericol. Există de asemenea 12 persoane aflate în stare destul de gravă, în timp ce 25 de răniți au suferit doar leziuni minore. În accidentul care a avut loc ieri în apropiere de Budapesta au fost implicați și 5 cetățeni români. Unul dintre ei a fost internat în stare gravă într-un spital din Budapesta. Ambasada României de la Budapesta ține în permanență legătura cu autoritățile locale, dar și cu familiile celor 5 români implicați în accidentul de ieri pentru a le oferi asistența cuvenită.
mai mult, românii care au fost implicați ieri în accidentul de lângă Budapesta au cerut ambasadei să îi ajute, le-au cerut celor de la ambasadă să îi ajute pentru a-și recupera bunurile rămase în mașinile avariate.